pornit cu a treia, bă. Mă și mir că m-am tras. Prinde nemții erau acolo. Câte una, câte o Yamaha, rezma BMW-uri, stânga fac. El, l-am ajuns! Nu merge microfonul din casă. Aici se vede orașul Varzazate. Intru cumva din spre sud-est. Intrarea pare curată în oraș. Deci să vedem pe unde înainte deocamdată. Nu e aglomerat. Da, și dimineața ăștia nu se trezesc. Asta nu e centru, să eu sunt pe margine undeva. Nu. Aici calmi. 26 de grade. Amar de fața, nu știu dacă nu și de la vânt și de la insolat. Da, ceva. Ba. Buzele, am și febră interioară ceva. Buzele tot uscate, mi le simt. Teoretic de aici ar începe zona de seismicitate afectată de seism. O să vede nimic. Și masa care par de pământ, da? Cred că au și zidărie, blocuri, da? Depinde cum vă spus. Verde, stânga. Centru de vacanță. Deci centru de vacanță. Și după sensul giratoriu mă duc așa, curbă la dreapta. E bine că s-a făcut verde. Mascați. Să nu iasă din peisaj. Cred că se vede unul sus acolo. Antene câte vrei. Semnal bun, mă, nu e foarte puternic. Merge. Au zone întinse. Semaforul. Greu e prin oraș. 30 de grade când te oprești. Trebuie să-mi deschid geaca și în spate. Aranjez camera asta când îmi place cu asta. Unde mă duc înainte. Deci foarte cald, foarte cald. Știu cum o să așa la limita. Răcelii. Când mă încălzesc prea tare nu mi-e bine. După aia deschid asta, mai acolo, într-o de iadă. Da, mă duc către Marrakech. Am 3 ore 40, destul de mult. E ora 10, vede, aici. E 10 și 11 chiar, mai mult decât am crezut. Da, și ajung la 14 și cu ce mă mai opresc. Da, nu e bine să fii vedea Cristopului. Mă bagă, mă, unde stau.
parcurul lor. La marginea Varzazatului. Așa îmi sună mie. Varzazate. Aici e studioul, cred că Class Studio. Că vedeți un film și scrie Class Studio pe el, aici e. Da. Și poliția. Cum să nu-i apere pe actori. Deci aici se fac toate cele. Conjurat, 100 hectare bune de gard. De afară îmi pare mic. Poate că poți vizita, n-am idee. Pe că alții l-au vizitat. Dar eu nu prea am chef mare lucru de nimic. Bine că mă pot duce. Nu eram în stare ieri să fac kilometri până aici la Varzazate. 150, mai erau 2 ore și fiindcă eram tare obosit. Mi-am dat seama că am și febră. Dar am 172 de kilometri până la Marrakech. 3 ore și 11. Să trec din nou munții. Marrakech e foarte partea cealaltă de munți. Și îl fac mai scurt, da. Am văzut o curbă la plină de piatră. Am încetinit, că îmi dau seama dacă intru în ea cu viteză, zbor acolo în vale. Valea se îngustează, deci clar, trec către munți, tot mai mult să-i trec. Vreau să vă mai spun despre starea mea așa de moleșeală, cu mică febră. Eu mai pățit chestia asta de la mâncare în Rwanda. Când am fost odată, vreau de români să construim acolo ceva, o școală. Și am fost invitați la unul care era mai întărit dintre ei, la el acasă. Apoi 7-8 km distanță am mers pe jos, că el zicea că e aproape. Eu cum sunt toți. Da, la motoretă, dar pentru că ne-am gândit noi 2, 3, 5 km în hartă. Erau vreo 7 ori. Ne-a prins noaptea când m-am întors. Și am ajuns acolo. Curtea betonată. Da, era un pic mai răsărit ca ceilalți. Vrei să ne servească mai tot sticlele de apă după noi? Dar el vine cu 2 pahare de sticlă, ceea ce atunci n-am mai văzut când a dat Rwanda, care la țară, așa, la restaurant. Și eram mai era. El vine cu 2 pahare de sticlă să ne servească cu de banane. Că niciunul nu vrea dintre românii noștri. Aici e pericolul. Piatra asta ajunge în drum și când o prins sub roți, termina. Da, trebuie mers încet aici. Și am eu forul cine cu două, verită mea până arăt la atâta drum. Nimeni nu vrea să bea puțin sub. Și da, pune mie de un deget, zic, nu atât răgust. De un deget o școală, nu mai știu, cred că mai pun cineva, curajos din asta, da. Când l-am pus în gură, m-am dat seama că e abțiguit, era dezafermentat. Era făcut de o zi, căldurile alea. Da, am pus numai, ce să zic, un deget pe fundul paharului, cât l-am gustat. Am dat cu apă după aia, mulțumesc, foarte bun, foarte bun.
dați seama că n-avea condiții să țină frigider. Se dea umbră undeva. Zici și pe bun. Ajuns acasă, în noaptea respectivă, probleme, trage, du-te afară. Toată noaptea, după aia a doua zi, eu trebuia să gestionez niște treburi la NAP. Nu puteam altceva decât mi-am dat și medicamentele, am pusesem antibiotice la mine, dar le-am împărțit ca să plec acasă, în 3 zile, nu mai gata, nu mai pot să țin. Și să mă omor virusul. N-am avut. Mă rog că avea unul niște uleiuri din alea esențiale, dar nu știu, da, mai ieftin, foarte scumpe. Și dă-i cu ceai, dă-i cu uleiul, dă-i cu ceai, dă-i cu amanitare, numai dușul, transpiram în corp și corpul era brăgat într-o barată, era direct la mă. Transpiram și dădeam cu găleata acolo. În 2 zile, a 3 mi-am revenit, chiar înainte să plec, cât să mă cumpăr picioare. Am arătat ce mai de făcut și n-am astfel pășița la persoană. Febră, starea aia de da, plângeam pe rău. Nu știu dacă mi se trage de la comunicare, n-am idee. Lucrătură, într-adevăr, să fie o chestie, ieri dimineață, o brica mai sus, să zic, așa, tipul de zonă. Deci, cred că am mai strănutat de câteva ori, schimbările astea puște de la bații cal când te oprești, transpiri imediat, după aia te urci, dimineața e rece, ciudat. Bine, e fric, nu, e mai bine. Am mers în aprilie, era destul de rece. Serbia, Croația, Italia, m-am întors după aceea pe Bosnia, am trecut marea de la Ancona la Split, mi se pare. Da, toată noaptea și avea fric. Când e fric și că te îmbraci bine, asta te combine cu prins și munți, rece așa la 6-7 grade, la îmbrăcit. Am avut într-adevăr în noapte frisoane și de a doua zi am fost ok. Acum văd că se menține. La marea cărătește, arderi, doamne, altfel. Și buta pe rece, ăștia când îți dau direct de la frigider încălzit, cumperi ce mă pui la cură în mod de sete. Și acum am sunt scarte buzările, trebuie să mă opresc să beau niște apă, la cred că s-o fi încins apa, 30 de grade afară. Dar nu găsesc că am o parcare, în loc unde îmbrăști. Băi, găsești un loc de umbră și acolo te pui și stai și soarele arde toate puternic. La umbră, imagine, nu arde. Deci, se înălțime și dacă sunt 27-28 de grade, da, soare de și cum se poți la negru, orange, black, sun, black orange. Parcă atunci când povestesc, când vreau povestesc, îmi trece mai ușor, așa, nu sunt foarte străinele, îmi trece mai ușor timp povestind. Dacă te fac pe cineva, mine poate îmi trecea și mai ușor. Vorbeam în cap și mă supăram. Dacă era unul povestitor, este unul care nu e așa povestitor, vorbesc numai tu. De dimineață nici n-am putut să mânc foarte mult. 2 ore. Am mâncat când am urcat spinala cu 2 bucăți de pâine și 2 clătite din alea mai mici cu niște dulceață drumul nu aici. Ci pe unde o colești, pe unde poți. Așa, vitare, apoi frână, îmi prins o zonă din asta de piatră, termina. Bine merg, bine merg. Ce voi aici. Nu știu, exportă? Cam moale, cred. O fi avea și piatră tare.
Ca locuri, drumul este foarte bun. Asfalt nou, marcat cu galben, deci nefinalizat. Cred că dacă e același sistem. Ce părere aveți despre curtea asta mea? De unul singur, dacă nu sunt ceva. Băi, da, de unul singur. Ce să văd, la vârsta mea nu me găsesc. Ușor. Colegi de breaslă. Ți trebuie mai multe deodată să se întâlnească, odată timpul, care cred că e cel mai prețios. Fiecare să aibă, să te poți aduna cu cineva și întâlni exact în momentul potrivit, acum plecăm. Că și eu tot am amânat-o, de fapt am amânat-o în primul rând din cauza căldurii. Am văzut că și caldă și acum, deci octombrie era mai bine. Da, am zis, mă duc acum. Nu, aici pun asfalt nou. Nu pun atunci. Cred că vine de sus aici și tot spală. Ceva nu e ok. Nu captează curenții. Trebuie captați, că dacă nu-i captezi, spală tot. Aici când plouă, poate primăvara. Ce piață. Da, rău drumul aici. Rău drumul. Le ziceam că trebuie să ți se întâlnească mai multe chestii. Odată timpul, mergi cu cineva, doi, să te cunoști cu el, așa, cu un străin, care habar n-ai, cred că și cu prietenii, dacă te duci și nu poți să ajungi la un consens, bă, unul vrea acolo, unul vrea acolo, iar nu-i bine. Și deci una să te cunoști cu el, cheltui și niște bani, pot să zic, să ai și bani în momentul respectiv să poți pleca. Motor, iarăși. Motor. Nu poți să pleci cu o vechitură, o cumperi din piață sau de pe OLX cu 3.000 de euro, gata, pleca. Am pierdut un șurub când l-am strâns eu, nu l-am strâns bine. Trebuie să-mi cumpără o cheie dinamometrică să strâns îmi scrie la carte. Deci ăsta era la Garmin, nu știu dacă era scris, decât să strâng șurub. Mi-a fost frică, dar cu clipsă plasticul de tot. KTM-ul e ușor, ca și motor, l-am scăpat de câteva ori pe jos, m-am ridicat singur, fără nicio. M-am pus umărul, dar nu să zic că am emoții că n-aș putea să ridic de jos. Să nu le arunc la ăștia pietre în parbriz. Și ăsta a fost un criteriu care mi-a luat KTM S, vorbeam mai devreme, bă, Gicuțul, ce, unde erau? Între două orașe mari. Ce reparații. Nici ai noștri nu, mai grozavi, depinde de firmă. Și ne ziceam de KTM, iau cu multe subiecte. Trebuie să le aranjez cumva. Are centru de greutate jos. Din cauza rezervorului care mulează motorul până jos. Cumva am avut niște emoții când l-am luat, am zis, băi, dai cu el într-o piatră și se sparge rezervorul. Dar mi-am comandat și un skid plate care, o să vă arăt, acoperă foarte bine partea de jos a rezervorului și e destul de protejat. Mai la radiator, mi-am mai luat o protecție metalică de aluminii. Aia ce era din plastic, așa acolo. Dar din plastic, aia acolo. Deci un KTM 190 Adventure S. I-am luat piston, coborât, pe spate,
ca să ajung mai bine jos și șap joasă. Deci astea sunt chestii ca să mă pot eu că nici așa nu ajung prea bine. Deci sunt mic, ce sunt de statură. Dar pentru cei care sunt ca mine, puteți să vă orientați și voi. Deci mic am mai văzut în afară să ții Royal Airfield din ăla Himalayan. Și astea au fost câteva criterii, deci adică alegerea motorului. Să fiu ușor, să vă ridicați. Dacă n-am cerut așa de capacități mari, de kilogramita, pe Big Adventure, 1200-le, Honda 1100, toate au rezervoarele mari, până reticlului. Dar un alt criteriu erau spițele. Da, să am genți cu spițe. Mai bine se amortizează șucul. Am mai multe spițe decât, adică e mai bun off-road decât cel cu spițe turnate. Așa, după aceea roata de 21 pe față și 19 pe spate dă un avantaj la grot, la tot ce înseamnă de nivelări. Am avut niciun stres cu problema asta. Trebuie să fac benzină. Și ce mai era? Deci vreau să fie capabil și off-road, să fie bun și de asfalt și să mă pot duce, să fie și jos. Cumva și ieftin, asta în primul rând. Și cine știe ce motor puteam să fac la comandă cu 50.000, nu? De unde bani? Deci ăsta au fost, l-am prins glonț. Cum o bag numai ăsta. Sper să nu iasă glonț. La 8500 de euro standard. Și așa l-am luat în leasing. De unde bani? L-am rând. Ieftin ca achiziție. Și după aia ce am mai pus pe el? Cutii, tot de la KTM. Tot ce am pus de la KTM în prima fază. În faza a doua, când am fost în Albania și am trecut peste munți, mi-am dat seama că dacă o să cad pe acolo, n-am căzut în Croația pe un drum din ăsta. În prostie, am zis că las piciorul, să pot să mă cobor de pe el. Nu l-am lăsat, l-am coborât el în plin. Mi-a apărut în ecran că e coborât, dar nu a coborât. I-am dat drumul acăzat. Da? N-a fost din viteză, vă sunt prieteni, numai cât s-a așezat. Dar mă gândeam că dacă în viteză aluneci cumva, ai cutiile laterale de plastic, le fac praf. Poate chiar și mecanism, nu undeva. Erau destul de scurte. Și atunci mi-am zis că pe zi o să-mi iau ceva nou. Am încercat, am luat de la prima dată am făcut să fac achiziția aceasta, niște bare de protecție superioare la partea de sus a rezervorului ce nu aveam. Acum, în primul rând, are cu el jos dacă dai. Mai a pus să intre ghidonul, cred că în lucru și în pici. No. Rezervorul aici, KTM, e mai strâns puțin. Partea de sus, mai dă în jos. Practic să le am. Le-am comandat de la Toare să le pun. Alea se prindeau cumva de două bare aici de la unde să zic, între rezervor și curca din față. Alea unde prins proiectoarele.
Și eu când alea standard, ok, dar când mi-am comandat proiectoare tot de la KTM, care au venit cu tot cu pare și cu sport pentru prinsul Dadec, în barele astea, ca un cadru, așa, mă le fixai. Și când mi-am comandat așa de la Touareg, trebuiau să se prindă exact unde e proiectorul acolo. N-am putut să le prind. Dacă trebuia să schimb la barele standard, dar la barele standard trebuia să-mi iau alte proiectoare de la altă firmă și tot așa. Am trimis înapoi și zic, băi, dacă nu te-am dat niște bani, mai pun ceva și nu iau niște aici în spate. Avem la. Și i-am luat, i-am montat. Ok, este strâns, așa nu foarte larg în exterior. Avantaj, de exemplu, am prins în Barcelona, am rătăcit puțin. Adică pe o altă rută, am greșit ieșirea sau intrarea, am intrat pe niște aglomerate, tuneluri aglomerate, de dir, ploaie. M-am băgat pe scuteriște, se mergeau, dar am făcut și eu. Mi-am dat seama că nu mai ies. Așa, încet. Cred că dacă aveam alea de plastic, nu puteam să răstrăba. Erau prea late. L-am nu curajul. În Albania așa l-am frecat pe omul, când am ieșit din parcare. Am luat-o prea strâmb și am înghețat cu cutia. Dar poate și dacă aveți, nu sunt pe nimic să te standard. Da. Deci cam astea cu motorul, ce mi-a mai dus? Sperare, are tot ce trebuie. Chiar și pachetul ăla ce era TechPack, pachetul plus control, tot ce trebuie. Tot felul de protecție, nu chiar toate mi le-am pus, dar aia mai importantă, cred că ar mai trebui vreo două. Da. Suportul pentru GPS de la SV Motec. Mi l-am montat singur, mi-am comandat Garmin-ul Zumo XT2. Am zis pentru Africa, am cumpărat și harta de Africa. Uite așa. Deci, timp mai apropiat cu voi. Mai am 2 ore și ceva. Revin la subiect cu prietenii, cu cine poți să te duci. Așa am spus că trebuie să se întâlnească mai mulți factori. Chiar pentru tine, singur, ca să pleci, trebuie să-mi ai niște grafici. Graficul sănătății. Deci mic copil, dacă nu ai nicio problemă, foarte bun, pe sus. Ai coboară dată cu vârta sau intervine variabil. Deci nu poți să pleci dacă nu ai probleme de sănătate. Apar, zic eu, după aceea am un prieten care am fi primit săracul cu mine, dar super pentru nu le are pe toate. Nu au putut să-i se alinează. Ca să poată plece. Și un motiv, știu, prea și știu. Nu prea merge el pe motor, dar cu coborâtul pe tras. Alt prieten cu care ar fi putut să merg, el a mers acum 10 ani să sătura de motor. Trebuie, el vrea confort acum. Și mai a trecut prin asta. Care au trecut, și eu cred că peste 10 ani, să zic cu aia. Hai mă rog, mai mă duc am fost. Așa. Sunt mai mulți factori. Am zis graficul sănătății, după aia graficul timpului, după aia graficul răbdării. De aia când ești tânăr, ești agitat, vrei să demonstrezi mult, ai energie multă, nu ai minte. Deci, atunci nu-ți trebuie ție adventure să pleci așa fiecare zi. Îți trebuie un de la să sari,
sau un motor de viteză să impresionezi, când dai în gură, atunci se întâmplă și accidente multe. Fiindcă nu se întâlnesc la vârsta aia, la 20 și ceva, decât anumite grafice într-un punct sau într-o zonă. Da, graficul răbdării, că să ai timp, cum te grăbești. A supărat, avea o față. Și graficul banilor. Ai și bani, să se întâlnească toate într-o anumită zonă în care poți să zici la play. Mai am pe cineva cu care aș fi putut merge cât de cât. Care eu de fapt vreau în Turcia să plec și le-a zis, dacă vin cu tine, vin, dar mergem cu Maroc. Vin, dar gata, Maroc. Nu mi-a promis, dar era unic să vin. Mai trebuia și al motor. Era cam o să tăia, nu, la un BMW cum ăsta, mai despartă. Și pentru merg la plumb lung, ăla nu-ți mai foarte comun. Ulea trebuia să-și iau un 1250, era cumva pe telefon. Dar nu-i s-au aliniat toate. Dar vrea să văd după chestii de acolo, de-aia știu la mine cu mineral, piat mineral. Am tot vorbit. Frumoasă. O să iau una la micu. Lui plac asta.